Ciocnire în Lanț. 4 mașini au fost implicate într-un carambol la intrarea în Iași, dinspre Lețcani, după ce o tânără care se îndrepta spre oraș ar fi adormit la volan. Din păcate, aceasta a decedat. Conducătoarea unui autoturism înmatriculat în Franța a intrat pe contrasens și a izbit în plin un automobil care circula regulamentar, care a lovit la rândul său alte mașini din spate. Așa m-am împins în spate, a dat mașina, aia s-a venit din față, a intrat brusc spre mine, după care eu am încercat să ieșim. N-am mai avut ce să-i fac. Au venit tot, da. Da. Trei au fost pe mașina în care m-a lovit. Dintre accidentați, șoferița care se pare că se întorcea din Franța a ajuns în stare gravă la spital. Din nefericire, tânăra de 25 de ani a decedat din cauza gravității rănilor, în ciuda eforturilor medicilor.